cei bogați și-au făcut locul lor, relațiile lor, se ajută între ei, dar numai la un anumit standard de avere. N-aș vrea să pun aceste calificative în fiecare, dar societatea e ruptă în două categorii. Bogați și săraci, super bogați și săraci, foarte săraci. Situația din România postcomunistă este departe de speranțele din decembrie 1989. Gestionarii politici ai tranziției, mare parte provenind din eșalonul 2 al nomenclaturii comuniste și din fosta poliție politică, sunt mari beneficiari ai acestei perioade tulburi. Pe de altă parte, un număr imens al acestei populații nu mai are acces la minime resurse, minime forme de... Și asta ține foarte mult și de modul de impozitare. De exemplu, toată lumea deja ne amenință de foarte mult timp că România este... nu e normal ca munca să fie mai impozitată decât capitalul. Adică bogăția nu e impozitată. Adică tranzacțiile internaționale sunt foarte puțin impozitate, dar pâinea, munca, adică forța, cei care înseamnă că sărăcia, săracii sunt mai impozitați decât bogați. Ion Ciriac, de exemplu, care e foarte bogat, nu poate să mănânce de 1000 de ori mai mult decât un om obișnuit. Adică pentru un om cu un salariu, să zicem, de 1000 de lei, 100 de lei e mai prețios decât 1000 de lei pentru un om cu salariu de 10. De mii de lei, adică aproape 20.000 de euro a primit culoata de colindători. Mai eu o să stau aici? Da. Ei o să mă părăsească, te văd să mă aduni în pari în partea aia, mai înțeles? Acum, dacă se găsești un loc de muncă, este foarte greu. Pentru că ești vorbând cele facultăți și vii la respectivul de pe unitate sau toate comerciale, își cere istorie. Păi dar nu are istorie, frate, la vorbând cele facultăți. Unde experiența să aibă munca pe care o va face? În acest moment, în această buclă a istoriei României de după decembrie 89, noi avem o mare criză de forță de muncă. Nu mai avem criză de locuri de muncă, cât avem criză de forță de muncă. Pentru că plecând 20% din populația României, și anume cea tânără sau matură activă, noi am rămas fără oameni care să lucreze în foarte multe domenii. Pentru milioane de oameni a devenit o altă sufocantă perioadă a lipsei de orizont. Mulți au emigrat, iar pentru cei rămași, găsirea unui loc de muncă, fără pile sau relații, a devenit o mare problemă. Toată această tranziție a produs o mulțime de inegalități, o mulțime de drame, o polarizare socială fără precedent, în cel puțin de perioada interbelică, mai avut o astfel de polarizare. Și asta, pe termen mediu și lung, este destul de periculos. Pentru că noi trăim, transformăm societatea noastră într-un soi de societate castizată, pe diverse niveluri de caste, care e foarte greu să mai trăi dintr-o castă în alta. Societate să prospere, ea trebuie să funcționeze în baza unui sistem clar de norme și de valori. Dacă acest sistem lipsește sau este introdus doar formal, strâmb, incomplet, se deschide larg calea abuzurilor, ilegalităților și inechităților, iar societatea respectivă se îndreaptă inevitabil spre un război al tuturor împotriva tuturor. Libertatea revoluțiilor totdeauna se transformă
în contrarul ei, în despotism. Freud spune că masele niciodată nu luptă pentru dreptate și pentru adevăr. Numai pentru ambițiile lor nesatisfăcute. Asta a fost și la noi. Că nu găseai carne, că nu mâncai salam cu soia, acum mănânci numai soia și nu zici nimic, ci e și proastă, că e mișcată. Eu zic că trebuie umblat un pic la conștiința oamenilor. Pentru că, zic eu, după părerea mea, am spus, ni s-a format așa o concepție că ni se cuvine totul, dar fără să depunem efort. Noi trebuie să ne trezim un pic la realitate și să gândim că, frate, și noi trebuie să contribuim la ceva dacă vrem să avem tot ce ne trebuie să ducem o viață ca lumea. Exista și în comunism un fel de proverb care suna așa și este la fel de valabil. Legea este o barieră peste care sar dulăi, în fața căreia se opresc boii și pe sub care trec căței. Deci fraierii ar fi boi în relația cu legea. Lumea se compune dintr-o mulțime de boi care vor să joace după reguli și aceia suntem noi toți ăștia care nu suntem câștigătorii unor sisteme parșive, mici, dacă vreți, care se strecoară printre cei mari și dulăi mari care se rapace și care pot să ajungă să-ți facă și legea de așa manieră încât să-și acopere lor sau să le favorizeze lor. Asta presupune că în următoarea perioadă trebuie să ne așteptăm la niște convulsii sociale foarte grave. Să nu uităm că majoritatea marelor revoluții, războaie civile, frământări sociale și lupte au pornit din apariția acestor inegalități imense. Vrem astfel de societate? Nu cred că o vrem. Înșelată, păcălită, nu odată de mai multe ori. Cuvântul oamenilor. Mă duc, execut lucrarea, cum